Salutare tuturor și m-am găsit la un nou episod din Minecraft Survival Games. Primul episod din serie. Vreau să strângem foarte multe like-uri pentru că ne jucăm pe un server foarte popular. play.minecraft.romania.ro. Nu o să mă duc la chesturi pentru că cunosc mapa asta. Da, și înainte să încep, aș vrea tare mult să apăsați butonul de like. O să duce după mine? Nu cred. Just... De ce? Am uitat că filmez. Și eram concentrat pe ăla. Cum să-l omori? Stai. Jocul se sfârșește în 8 minute. Am înțeles. Și eu n-am. Ce spune aici play? Bine. Stai bine că am mâncare. Dar n-ajută mult. Uite un chest. Cred că am făcut prostia asta. Mai încercăm o dată. Să vedem dacă nu stă de mapele. Pornește. Da, mai avem puțin. Haide, 23, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Am mai pe toate. Fugi. Bun. Nu cred că e bine până m-am dus, da. Bun, bine. You are noob. Așa ai? Și bă, ești Batman? Bă, ce Batman ești? Batmanul nimănui. Să-ți dau. Nu găsi ceva. Oh, mai. Dar se poate, bă. Stați, alea, că să văd cât am filmat. O, poate minute mai filmez, sau ce zici?
Și error asta și mai ce mapă. Și pe bune. Da, o să pun un pic pauză până începe mapă și am întors. N-am stat chiar așa de mult pentru că a început Under Chest. Pentru că a început mapa rapid acum și na, am prins-o și am intrat. Am așteptat în jur de 10 secunde. Hai. Bă, că se Ender Chest-uri. Fugi. Da, Ender Chest-ul. Fuck. De ce, bă? De ce? GG, lasă-mă în pace. Bă. De ce? Nu. Ce fel de hack e ăsta că-l vreau și eu? Cum și ce hack? Pasi, intră, mă. Dă-te! Cred că am intrat. Și aici se Ender Chest-uri. Oh, da, știu mapa asta pe de rost. Yay! Mai zici noaptea. Na. De noaptea. Hai să vedem ce pot să-mi face aici, că știu mapa asta pe de rost. Bam, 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 bam. Fugi. Oh, yes. Take me along. Bam, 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 bam. Wooden sword. Numai atât. Bum, bum. Is it an Ender Chest? Don't know. Cred că ați face. 8 minute mai filmez o leacă. Asta a fost așa un episod. Așa, un episod. Uite, am luat mapa asta. Și cam ok, pentru că să nu vreau să fac așa de lungă. Din episodul următor să fac foarte lungă. Pentru că ăsta a fost așa, din cepere de serii. Shawarma. Bine, de ce mă interesează că ăla nu că nu ai shawarma? Din ce este și diamant, bă. Uși că nu mai prinde nimica. Din acest o să mori. Îți zic eu. Vă zic eu de acum. Acolo mori. Bă.
Deja am murit. Nu cred că ăla chiar a prins capcana. Să vedem. Oh, mai nu știu dacă să mai filmez sau nu. Da. Dar cam închei aici, pentru că asta am vrut să fie doar un episod din început, așa un pic. Da, ce pot să zic? Eu am fost Cripunu și ne vedem data viitoare.